Salutare tuturor! Eu sunt Rox cu tatăl mic, cu acest skin. Oh yeah, aha. Și cu pâinea în mână. Ca așa se face pe baroseneală, cum ne place nouă. Cu pâinuța mânuță. Uite așa. Bun, facem la tablă. Da. Am dat aici pentru că am construit și n-am mai lucrat la casă, să zic așa. Și cred că ar trebui să lucrez la ea, dar nu vom lucra. Deci, să mergem pe... Asta l-am făcut și eu. Empire se numește. Da, sunt toți... Da, să vorbesc cam... Am uitat chiar totul pe lumea asta, deci ăștia toți sunt căței mei. Am uitat tot, sincer, deci chiar... De unde e ăla acolo? Am uitat foarte multe lucruri, nu mai știu... Nu știam că... Mamă, cât au omorât câinii ăștia. Așa cred că e casa mea. Da, bun. S-au ocupat căței de ea. Hihi, căței mei sunt răi. Scuze. Se foarte bucuroasă. Yay. Cine e mă scare așa de tare mâncarea? A intrat unul câte... Oh my god. Era sol când ți se... Mă, am cameră de gesturi că nu mă... A, da, bă, uite... Știam mă că am cameră de gesturi. Arme... Oh my god, dar știu că am. Da, aici pun luna. Da, și în ce nu mai știu ce am lucrat, deci... Da, nu vreau și ce m-am lucrat pe aici, opa. Și ce n-am lucrat... Deci... Vedeți pe... Ok, nu știu ce se întâmplă. Chiar nu știu... Build. Hai, bă, asta. Ce scrie aici? Max? A, cred că îmi plăcea mult de Max. Ne îndepărtăm de locul ăla. Și să construim și noi ceva, că până la urmă stăturăm degeaba. Ok. Știi ceva? Ce este blaze-ul ăsta? Nu știu cum arată. O, da, știi că-l urăsc? Ce măcare. Ok. Acum ne uităm și la ce n-am văzut niciodată. Cum ce de-aia mare? Mama. Nu vreau să scriu. O să pun un pic pe pauză și o să revin. Revin imediat. Deci imediat revin. Ok. Suntem aici în doar de ceva cu români. Să vedem, nu? Păi da. Hai să... Eu nu știu că filmez. Salut! Începem cu începutul. Salut! Au, am căzut. Băia că caravanul și să... Asta m-a saltat, m-a întrebat pe ei ce fac, nu știu, că nu știu. De dracu, eu ce schimbam? De mișto car. Așa era un schimb, mișto car! After 2 minutes. Ce naibii e asta? Știu că l-am scris bine, ce? Ui! Ui!
Ui! Ui! Ui! Ui! A. Voi vedeți? Tulbarul din mine? Asta e un bug? Cred că asta e un bug. Băgarea și... Asta e un bug. Nu are cum să intre în pământ TNT-ul. Oh my god. Asta e un bug. Și nici nu-mi place unde sunt. Stați un pic. Da, deci puteți să ziceți ce vreți. Eu aici intru și trebuie servere. Oh my god, ce prost. Și da. N-ai ce să faceți. Românii de la... Ok, mulțumesc frumos. Cam zice asta. Refresh. Hello. Halo. Nu vreau nici la halo. Încă... Poate vorbesc de hello. Eu și românii. Ok. Uitați-mă. Tralala. Ok. Așa. Da, știu. N-am mai postat. Deci nu nimic pe Creative. Pe toate pe Creative. N-am mai postat. Știu. Am avut probleme. Asta cred că cu nebunie. Am avut probleme cu lucrurile. Nu nimic. Ok. Deci salutăm pe toată lumea. Ca să nu zic că după aia că noi salutăm și că ne simțiți. Mișto ca asta. Oh my god. Bună, Lele. Dacă te uiți la video, îmi place skin-ul. Și ai un nume frumos. Lele 10. Ai cel mai cute nume. Da. Lele 10. E la... Da, așa. Ce mai ce tronul? Nu vine, e tronul și e și covor roșu. Pentru mine, uite ce sunt eu la întâlnire. Dați pe jos. Ce frumos e asta. Ce acolo? Dar ce, un fel de ascunzătoare, man? Ah, dacă te uiți la video ăsta, e cam ce aici? Asta e prost de gândită. Hai ce? Nu înțeleg, cine ai vi? Nu înțeleg, sunt unii care construiesc și nu știu ce construiesc. Și în episodul ăsta, da, am stat degeaba. Oh my god. Ei. Salut. Așa nu știu ce salute. Bă, voi ori nu văd, ori chiar nu știu salute. Tron. Wop. Eroina. Wop, wop. Eroina. Wop. E mamuca mea. Mergem? Hai, mergem. Wop, wop. E mamuca. Wop, wop. E mamuca mea. Ce e aici? Ce mi-a apărut chestia asta? Nu știu. Wop, wop. E mamuca. Wop, wop. Da. Cu ocazia de ieri, că a fost ziua copilului, vreau să vă urez și eu la mulți ani. Să fiți sănătoși și să aveți parte numai de bucurii. Okay. Și tot cele bune. Ieri, care a fost o zi foarte faină. Și astăzi, pentru că n-am făcut română. Oh yeah, Și stăm nether. Oh yeah, Așa cred că eu. De gasta. Am uit. Ce se întâmplă? Aha. Unde? Te spawnează la 10 metri de o casă. Aha.
unde spawnează? Wap, eroina, wap. Bă, l-a cheamă Burrito. Burrito. Yummy. Burrito. Oh. Yummy. Nu mini. Lasă partea. Hai mă frate, fix că filmezi și tu te oprești. LL10 ești rău. Eu, Miha, Schida, Bro, Covax, doar români, Nica, Zirbaleri, italieni, polac, cât puram prograu chiar o Welcome, pupupu. Gno, hero, este român. Solo italiani, lasă balta. Wap, nu cred că e Andy adevăratul. Și când am zis adevăratul mă refer la Andy. Bă, pe fata asta o găsesc mereu, deci pisica mea nu e adevărată, dar o găsesc mereu și îmi dă durere de cap. Pisica mea. Îmi dai durere de cap, fată, înțelegi? Îmi dai durere de cap. Îmi dai durere de cap. Pe unde merg Pe unde merg te găsesc când dai durere de cap. Înțelegi? Îmi dai durere de cap. Și nebunesc. Da. Mâna. Shout. Salut. Salut o chestie. Eu zic salut și de fapt plec. Ok. Hai să facem din nou skin-urile. MCP Skin Studio. Pardon. Zice like no. Pentru unele skin-uri foarte de... Când să-mi băcem mult. De ce trebuie cuția asta? Wap, eroina, wap, eroina mea. Wap, eroina, wap, eroina, wap. Uite, să-mi place mult cu capul ăsta, așa, de ce-mi place mult. E eroina mea. Wap, eroina, wap, e cornița mea. Asta e simplă. Wap, e fătuca mea. Ce? O să mergem. E plictiselă. Nu mai e skin-uri de la mișto. Nu. Uite asta mișto. Hai să zicem. L-am salvat în Minecraft. No! Ok. Block Launcher Pro. Da, stați un pic să nu știu că să încheiem și în episodul de astăzi. Evident. În episodul ăsta n-am făcut nică, dar promit că episodul viitor o să fie... Ok, stați un pic să vă arăt și eu cum arăt. Uite cu de-asta mișto, uite cu lopată ieftină în mână. Ok, lopată ieftină. Eu am fost fata cu lopată ieftină în mână. V-am pupat. Eu sunt... am și căști pe urechi. Eu sunt fata cu lopată ieftină și spatele meu sunt ceilalți lopătari ieftini. Eu sunt lopata ieftină. V-am pupat. Pa, pa!